Germania la fata ei. O punea să se dezbrace. Da, tocănița de pui las-o așa. A, și ciupercile, da, lasă că le înlocuim cu ciuperci. O punea să se dezbrace. Păi așa să le spun. Acum spălăm legumele. Nu, mie îmi place cu ciuperci. Nu. Pune și ciuperci în ea, nu-mi pasă că-i stric gustul. Așa. Aveam o soră de-a mea, pleca în Germania la fata ei. O punea să se dezbrace. Stai așa să mut și eu astea după aici, ca să pot să mă văd cu jos. Voi ce mai ziceți, ce mai faceți? Ai văzut că Cristina a primit iPhone, am văzut, da. Așa. Easy. Doamnă, suntem la televizor. Deci prima dată, haide, ziceți-mi, ca să văd dacă am înțeles, stați așa că vă zic eu. Deci prima dată tog legumele, ca să mă și vedeți. Deci prima dată tog legumele și le pun la călit în ulei, da? Deci toc ardeiul, îl fac așa cu bulețe mici, că n-am măsele și după aia nu o să pot să mestec ca lumea. Toc ardeiul și după aia tai și puiul, da. Și după ce să călesc toate bine, la urmă de tot pun și Matache, îmi fac tocăniță de pui, bă. La cuptor. Cum să fac la cuptor? Nu fac la cuptor. Ciuperci și un pic de apă. Bun. Hai că până toc ardeiul mănânc gol, așa. Avea o mătușă de-a mea, avea o soră de-a mea, pleca în Germania la fata ei. O punea. Ia. Stați așa să pun și o... Roma, lei. Eu Regina nopților, Puerto Rico. Să vedeți acum că plâng. Pregătiți-vă că tai ceapa. Ce viață crudă. Asta să iau cuțitul pentru Gabriela, dacă mai lași o dată comentariul ăsta, îți dau bloc.